Fiica mea, te felicit! Mâine ai ultimul examen și ești absolventa celei mai prestigioase universități din oraș. Mama Annei a fost foarte fericită pentru fiica ei. Fata a fost foarte determinată încă din copilărie și a știut întotdeauna să-și atingă obiectivele. Chiar dacă acum au suficienți bani, Anna avea tot ce îi trebuia pentru studii, dar nu a fost întotdeauna așa. Tatăl Annei a muncit mult pentru a ajunge la ceea ce are acum familia lui. Anna este absolventa facultății de limbi străine, este și sportivă și cu siguranță ar fi fost o tânără comunistă, dacă comuniștii ar mai fi existat în vremurile noastre. Dar acum este doar o elevă de nota 10 și o frumusețe. Anna era și ea fericită că în sfârșit termină universitatea. Deși a terminat facultatea cu diplomă, studiile nu au fost întotdeauna ușoare pentru ea. A muncit mult asupra ei, a stat nopți întregi cu manualele, a scris rezumate și cursuri. În biblioteca universitară, bibliotecara o cunoștea personal, deși nu era cea mai avidă cititoare, ci cea mai activă și curioasă. După ceremonia de absolvire, în decanat i s-a făcut un cadou mare. Ca celei mai bune absolvente, Anna Koevnikova, îți oferim o excursie pentru un stagiu de limbă în Franța, i-a spus decanul facultății la ceremonia solemnă de absolvire. Fata nu putea visa la un astfel de cadou. Cu 2 ani în urmă, a fost în Germania pentru un stagiu de limbă. A locuit timp de 6 luni într-o familie germană dintr-un mic oraș vechi. Își amintește și acum de prima ei călătorie, care a fost atât de caldă și sufletească, și, mai ales, foarte productivă pentru o studentă. În Germania, în familia respectivă, a cunoscut o fată care se numea tot Anna, amândouă mergeau la aceeași universitate și aveau multe interese și pasiuni comune. Una dintre Annei o ajuta pe cealaltă să învețe limba, iar în cele 6 luni, Anna Koevnikova a învățat aproape perfect germana și, cel puțin, putea vorbi liber cu germanii nativi. Și acum, o nouă călătorie și noi impresii. Franța! Cât de mult a visat la asta! Părinții ei au dus-o la Nisa timp de o săptămână, mai bine zis, au petrecut vacanța împreună acolo. Anna era pregătită să rămână acolo pentru mai mult timp, atât de mult i-a plăcut, dar părinții nu aveau suficiente fonduri pentru a-i permite acest lucru. Așadar, o călătorie pe termen lung în această țară era visul ei cel mai dorit. Absolventa șocată a stat mult timp pe scenă cu diploma primită, apoi a exclamat: Eu? În Franța? La un stagiu de limbă? Nu se poate! Totul este posibil! Cu universitatea noastră, visele devin realitate, a spus decanul. Anna, știm cu toții cât de mult ai așteptat asta, dar iată că visul tău s-a împlinit. Și Boris Vladimirovici, decanul facultății de limbi străine, a îmbrățișat-o pe Anna, a plâns puțin, atât de emoționat a fost de tot ce se întâmpla. Ai meritat asta, a adăugat decanul la final. Călătoria în Franța urma să aibă loc peste o lună, iar până atunci fata se recupera puțin după acest eveniment strălucitor, dar neplanificat din viața ei. Mama ei, Svetlana Anatolievna, era puțin îngrijorată pentru fiica ei, deoarece aceasta urma să trăiască singură timp de 6 luni într-o țară străină. Anna, poate că te răzgândești în legătură cu călătoria, a întrebat-o mama cu speranță în voce pentru a o convinge pe Anna, dar a auzit întotdeauna același răspuns. Mama, desigur că nu, sunt adultă, iar această călătorie îmi va fi de folos. Voi putea învăța franceza cu vorbitori nativi. Este pur și simplu minunat. Și fata a început să danseze în sufragerie într-un dans improvizat. Și apoi, cu diploma roșie și o astfel de experiență, voi putea obține cel mai bine plătit loc de muncă din orașul nostru. Voi câștiga bine, mama. Vor apărea atât de multe perspective în carieră. Nu ești fericită pentru mine? Sunt fericită, desigur, draga mea Anna, dar eu, ca mamă, mă îngrijorez foarte mult pentru tine. Poți să te angajezi în compania tatălui tău. Acolo poți lucra liniștită. Dar ce pot să fac acolo, mamă? Traducător. Te amuzi. Tatăl are un profil economic. Da, are o companie mare, dar nu colaborează cu Germania, Franța sau cu vreo altă țară. Nu are nevoie de traducători în companie, nici măcar gratuit, și tu știi asta foarte bine. Ei bine, dar el te poate angaja imediat pe o poziție bună, a încercat Svetlana Anatolievna să găsească o justificare. Deci tatăl ar fi angajat-o cu siguranță pe fiica lui pe un loc confortabil. Mama, hai să încheiem acest subiect. Eu îmi pregătesc toate documentele necesare și mă pregătesc pentru călătorie. Cele 6 luni vor trece repede. Nu vei avea timp să-ți dai seama, iar eu mă voi întoarce deja. Și Ana a îmbrățișat-o cu drag pe mama ei. Svetlana Anatolievna a trebuit să se împace cu alegerea fiicei ei. O lună a trecut în agitație și pregătiri.
Cu o zi înainte de plecare, Ana a decis să se întâlnească cu cea mai bună prietenă de la universitate. Aceasta a invitat-o la deschiderea unei expoziții la Muzeul de Artă Modernă. Ana, promit că va fi foarte interesant, a asigurat-o prietena ei, Anastasia. Sper, Anastasia, a răspuns Ana, deși plăcea cultura și tot ce ține de ea, nu era foarte atrasă de arta modernă. Pur și simplu nu o înțelegea. Ana, acolo va fi toată crema societății, a murmurat prietena la telefon. Toată gașca universitară va fi acolo. Poate că îmi voi găsi un soț, a continuat fata visătoare. Ana studia împreună cu Anastasia în aceeași clasă. Ana s-a născut și a crescut în acest oraș. Anastasia a venit dintr-un mic sat vecin. În cei 5 ani de studii, Anastasia a visat să se căsătorească cu un băiat înstărit, dar anii au trecut și Anastasia nu era încă căsătorită. După ce a terminat studiile superioare, fata s-a angajat ca traducătoare, dar încă mai visa să se căsătorească. Pe Ana o amuza uneori această idee obsesivă a ei despre căsătorie. Bine, hai să mergem împreună la expoziție. Ana o iubea pe Anastasia și voia să o facă fericită înainte de plecarea ei lungă. Așa că fetele au ajuns la Muzeul de Artă Modernă. Nu se poate spune că Ana nu îi plăcea, totul era acceptabil. Oamenii se plimbau cu pahare de șampanie și gustări ușoare. În același timp, mergeau și admirau picturile, sculpturile, iar Anei au atras atenția câteva obiecte expoziționale de la artiști moderni francezi. Aproape de ele, fata a încetinit pasul și a început să le examineze. Și atunci, din spate, a fost speriată de o voce masculină necunoscută. Și cum vi se pare? A întrebat el. Ana s-a întors brusc. Îmi pare rău că te-am speriat. Cum ți se pare această artă modernă? A întrebat din nou el. Ei bine, nu pot spune că sunt o cunoscătoare a tuturor acestea, a răspuns Ana, dar este destul de bine. Ei bine, eu nu sunt nici eu un cunoscător. Și de fapt, am ajuns aici din întâmplare. Un prieten m-a invitat. Și pe mine m-a invitat o prietenă, a răspuns Ana necunoscutului, cu care o unea prezența lor la această expoziție. Așa că Ana a început să converseze. Acest tânăr se numea Ivan, a terminat universitatea cu câțiva ani în urmă și acum lucra într-o companie din oraș. Au stat împreună timp de aproximativ 15 minute, dar au reușit în acest timp să discute despre multe lucruri, despre expoziție, despre amenajarea ei, despre designul peisajului orașului, despre economie, politică și chiar despre vreme. Fetei îi era extrem de interesant cu el. S-a dovedit a fi un interlocutor foarte plăcut. Ana, îți permit să te invit în acest weekend la o cafea? A întrebat Ivan cu un zâmbet și speranță în voce. Ana a zâmbit și a răspuns. Nu, din păcate, nu. Ivan a avut o schimbare de expresie pe față. Dar nu este pentru că nu vreau, ci pentru că în această sâmbătă plec în Franța pentru un stagiu de limbă de 6 luni, a adăugat Anna. Wow! Chiar așa? Ivan a fost surprins de această veste. Da, chiar așa. Decanatul mi-a oferit acest bilet, iar eu aștept cu nerăbdare această călătorie. Să trăiesc în Franța, să comunic cu locuitorii ei nativi. Este visul meu de mult timp. Ana, sunt dezamăgit, a răspuns Ivan. De fapt, sunt foarte fericit pentru tine, dar îmi pare rău că nu ne vom mai vedea. Dar de ce nu-ți voi spune imediat ce mă întorc? Așa că cei doi s-au înțeles, și-au schimbat datele de contact și s-au promis că vor comunica. La final, Ana i-a mulțumit lui Anastasia pentru că a scos-o în lume. Ei bine, uite, a observat Anastasia supărată, tu aici ți-ai găsit un soț, iar eu din nou nu. Anastasia, vei găsi și tu un bărbat decent. Trebuie doar să aștepți. Sâmbătă dimineața, Ana a zburat în Franța. Această țară a întâmpinat-o cu o mare bâlândă, vreme însorită și cele mai delicioase croasante. Imediat după aterizare, a mers la compania unde urma să lucreze și să studieze în același timp de 6 luni. Acolo a fost întâmpinată de șeful ei, care a condus-o la complexul hotelier unde Ana urma să locuiască împreună cu alți absolvenți ruși. Ana trebuia să se odihnească puțin după călătorie, deoarece zborul a fost lung și obositor. Fata, imediat ce a ajuns pe patul moale, s-a întins pe el și a adormit profund. S-a trezit odihnită. În cameră, ea urma să locuiască timp de 6 luni cu o fată din Tiumen, pe nume Alina. S-a dovedit că și ea era o mare admiratoare a Franței. Ana a fost foarte încântată de această companie. După un somn bun, Anna s-a simțit odihnită și imediat a chemat-o pe Alina să se plimbe. Pe străduțele mici din Franța, au mers împreună aproape în fiecare zi. Acest stagiu de limbă a fost foarte bogat. Împreună cu șeful ei, Ana a vizitat diferite organizații din țară. Au vizitat câteva școli,
grădinițe, au fost în instituții de sănătate franceze și chiar în administrația locală. Și peste tot, Ana a absorbit cuvinte noi și dialect locale. Îi plăcea foarte mult tot acest lucru. Odată, Ana se plimba pe malul apei, Alina s-a îmbolnăvit puțin, așa că nu a mers cu ea. Fata s-a plimbat încet, absorbind razele soarelui, când a auzit un strigăt surd: "Ajutați-mă! Ajutați-mă!" care venea dintr-o parte. Ana s-a uitat speriată, nu putea înțelege de unde venea acest strigăt de ajutor. În cele din urmă, fata s-a gândit să se uite în jos, la apă. Privind în jos, a rămas uimită. Jos se zbătea un bărbat în vârstă. Încă puțin și cu siguranță s-ar fi înecat, înghițind apă. Ana a început să se gândească cum să salveze acest sărman. S-a uitat în jur. Nu era nimeni. Atunci Ana a realizat că trebuie să sară imediat în apă după el. A coborât repede pe scări și a dat jos șapca. "Ține-te! Te voi salva!" Și cu aceste cuvinte a sărit spre el. Ana a trebuit să-și amintească cât mai repede lecțiile de înot pe care le-a avut în clasele primare. Nu se poate spune că nu știa să înoate deloc. Înota destul de bine. Dar riscul de a se îneca și ea era totuși prezent. S-a apropiat de bărbat, l-a prins de gulerul cămășii și l-a tras spre mal. Nu repede, nu imediat, dar a reușit și l-a tras pe mal. "Îți mulțumesc foarte mult, necunoscuta," a răsuflat bărbatul. "Dacă nu erai tu, acum aș fi înotat în adâncurile acestor valuri." Și a arătat cu mâna spre râu. "Dar cum ai ajuns acolo?" a întrebat Ana în franceză. "Am vrut să cobor pe scări la apă, am alunecat și am căzut. Și am căzut atât de nefericit." "Nu te-ai lovit? Poate ar trebui să chemăm o ambulanță?" a sugerat Ana, dar bărbatul, pe nume Pierre, a refuzat. A întrebat-o pe Ana despre tot. Cine este? Cum o cheamă? Ce face aici, în Franța? Și Ana i-a povestit totul cu inima deschisă. S-au așezat pe o bancă și au vorbit despre multe. "Pierre, dacă nu ai nevoie de niciun ajutor, atunci eu voi pleca." "Bine, bine, salvatoarea mea, nu îți poți imagina cât de recunoscător îți sunt." Bărbatul i-a luat mâna Ana lui și a sărutat-o, după care Ana, rușinată, a plecat, iar Pierre, după ce s-a îndepărtat puțin de mal, s-a urcat în Mercedesul său de ultimă generație, dar Ana nu a mai văzut asta. Toată seara, fata a rămas impresionată de ceea ce s-a întâmplat. A împărtășit această poveste și cu Alina. "Ei bine, nu pot să te las singură, imediat te implici în vreo aventură, Ana," a spus colega ei de cameră râzând. "Da, eu însămi nu mă așteptam la așa ceva." Stagiul Anei se apropia de sfârșit. A profitat la maximum de această călătorie. La întoarcerea în Rusia, Ana a avut 2 săptămâni de odihnă, apoi a început să-și caute un loc de muncă într-o companie mare. A fost la interviu de angajare de mult timp. Fata știa că această firmă colaborează strâns cu companii străine. În general, cei care lucrau în această companie erau considerați norocoși. Ana voia să devină o astfel de norocoasă. Și a avut noroc. CV-ul ei l-a impresionat pe șeful resurselor umane, o femeie severă, care i-a spus Anei că o acceptă cu bucurie în companie, deoarece astfel de cadre sunt valoroase pentru ei. Ana a fost în extaz. A doua ei vis s-a împlinit. Așa a început cariera ei profesională, a fost repartizată în departamentul de comunicații externe. La început, fata a fost foarte încântată de echipă, dar după un timp a realizat că șefa ei nu o plăcea deloc. Totuși, Ana nu înțelegea de ce. Șefa ei chiar nu o plăcea. Ana era prea inteligentă și isteață, iar acest lucru o enerva pe șefă. Femeia avea 45 de ani și se agăța strâns de locul ei cald. Eugenia Petrovna, așa se numea șefa, o vedea pe Ana ca pe o potențială rivală. Femeia îi dădea Anei cele mai simple sarcini, dar se agăța de ele foarte tare. Era mereu nemulțumită de fată. "Și de ce m-au trimis pe mine, dacă nu poți să faci cea mai simplă sarcină?" spunea nemulțumită Eugenia Petrovna. "De ce este greșit?" întreba calmana, fata nu înțelegea de ce se agită atât de mult. "Uitați-vă!" Și Ana a arătat cu degetul șefei acolo unde nu era nicio greșeală. "Afirm că aici nu este nicio greșeală. Te înșeri." "Eu?" Și Eugenia Petrovna s-a făcut roșie. "Da, tu," a răspuns calmana. "Am făcut de multe ori traduceri similare și știu exact cum se fac. Așa că în această privință te înșeli doar tu." Colegii Anei erau aproape și au auzit toată această dispută. Ei înțelegeau că noua angajată a pus-o pe șefa lor nemulțumită la punct. "Aha, deci așa vorbești cu mine." Se părea că șefa era gata să o sfâșie pe Ana. "Eu doar discut cu tine liniștit despre aspectele de lucru.
fără a depăși limitele personale. Dar tu, și Ana s-a oprit semnificativ la acest cuvânt. Eugenia Petrovna nu a mai vrut să o asculte pe subordonată, s-a dus în biroul ei. Ei bine, ai pus-o la punct, Ana. Colegii au înconjurat fata, discutând în jurul ei. Ana doar a oftat obosită, nu a vrut nimic din toate acestea. Dar așa s-a întâmplat. Chiar și în timpul stagiului de limbă, Ana a comunicat prin corespondență cu Ivan, băiatul pe care l-a cunoscut la expoziție. În timpul acestei comunicări online, fata a realizat din nou că Ivan îi este apropiat în spirit, temperament și chiar intelectual. Băiatul era, de asemenea, la un nivel înalt. Așa că aproape imediat după întoarcerea Anei, s-au întâlnit și au început să comunice strâns. Între ei a apărut o simpatie reciprocă, iar Ivan a decis să o prezinte pe Ana părinților săi, mai ales că băiatul se întâlnise deja cu părinții fetei. Svetlana Anatolievna i-a plăcut foarte mult. Ana era îngrijorată în legătură cu întâlnirea care urma. Ivan, ești sigur că le voi plăcea părinților tăi? În ultimele 30 de minute, fata l-a întrebat pe iubitul ei de 5 ori. Se îndreptau spre casa de la țară, unde Ivan locuia cu părinții pe tot parcursul verii. Sunt sigur de asta. Despre o soție ca tine, doar se poate visa, a liniștit-o el, sărutând-o cu bâlâândețe în ceafă. Da, mama, deși ocupă o funcție de conducere, acasă este complet diferită, grijulie și calmă, a asigurat-o băiatul, și-au deschis poarta casei. Ana a intrat, aruncând o privire în jur. Era foarte frumos, a observat ea. Mama se ocupă cu designul peisajului după muncă, a comentat Ivan. Foarte bine. Fata a admirat florile, arbuștii, iarba perfect tăiată, pavajul, ghivecele și statuile. Mama ta este o mare artistă, a remarcat ea. Dar când Ana l-a văzut pe mama lui Ivan, a fost pur și simplu șocată. Și mama lui Ivan, văzând-o pe fata fiului ei, a fost de asemenea șocată. Bună ziua, a spus Ana timid. Mama, aceasta este Ana, prietena mea, a spus Ivan. Bună, Anna, a răspuns mama lui Ivan cu superioritate. Eugenia Petrovna, nu m-aș fi gândit niciodată că tu ești mama lui Ivan. Ana nu știa cum să se comporte, deoarece femeia care stătea acum în fața ei și șefa ei erau aceeași persoană. Deci vă cunoașteți? A fost surprins Ivan. Da, Ivan, mama ta este șefa mea. Lucrăm împreună. Da, fiule, lucrăm împreună, a răspuns Eugenia Petrovna, suspinând. Haideți să intrăm în casă. Ei bine, asta nu mă așteptam, a murmurat femeia. Ana se simțea incomod în casa lui Ivan, se consola gândindu-se că munca ar trebui să fie separată de viața personală și încerca să nu abordeze deloc subiectul muncii în conversația generală. Dar Ana a rănit prea mult sentimentele Eugeniei Petrovna. Șefa a purtat o dușmănie față de ea, dar, desigur, Eugenia Petrovna nu a arătat asta. Întâlnirea a decurs relativ bine. Eugenia Petrovna, spre surprinderea ei, a fost amabilă cu Ana, dar la muncă, în ziua următoare, i-a spus Anei: nu crede că, dacă acum te întâlnești cu fiul meu, voi fi mai tolerantă cu tine la muncă. Asta nu se va întâmpla, și crede-mă, acum voi cere mai mult de la tine decât înainte. Eugenia Petrovna. Mi s-a părut întotdeauna că nu ar trebui să amestecăm viața personală cu cea profesională, a răspuns Ana. Dar nimeni nu amestecă, a răspuns ea amenințător. Ana a fost foarte supărată de acest fapt. Nu se aștepta că așa ceva ar putea să se întâmple. Părea că asta se poate întâmpla doar în serialele pe care uneori le urmărea mama ei. Mama, de altfel, era la curent cu tot ce se întâmpla. Svetlana Anatolievna o consola cât putea. Sunt sigură că, atunci când va vedea cum te îngrijești de fiul ei, își va schimba imediat atitudinea față de tine. O liniștea mama ei. Dar asta nu era suficient pentru a o calma. Ana totuși se îngrijora și era nervoasă. Observa că Eugenia Petrovna o vede ca pe o rivală, atât în lupta pentru fiu, cât și în lupta pentru scaunul de șefă. Deci, Ana nu pretindea deloc la acel scaun. Era mulțumită cu ceea ce avea. Dar Ana îl iubea pe Ivan și nu putea face nimic în privința asta. Se făcea că cedează pentru el, suporta mama lui și șefa ei în aceeași persoană. Odată, Ivan a invitat-o pe Ana la cină. La mine au venit rude din Germania, verișoara tatălui. S-a mutat în Dresda acum 15 ani, a întâlnit acolo al doilea ei bărbat, un german, s-a căsătorit și a rămas să trăiască acolo. Oh, cât de minunat! Ana iubea tot ce ținea de limbi. Era încântată că va avea ocazia să comunice cu nemții, chiar dacă nu erau nativi, dar totuși. Și ce lucrează mătușa ta acolo? Este gromer, tun de câini.
Serios? Da, Ana nu este funcționar bancar, nu este profesoară, este un gromer obișnuit. Dar, așa cum i-a spus tatăl, animalele o iubesc foarte mult. Voi comunica cu plăcere cu mătușa ta în germană. Sper că vom avea ce discuta. Eugenia Petrovna a pregătit masa pe veranda de vară. Acolo era foarte bine și confortabil. Draperiile care erau pe tot perimetrul verandei îi protejau pe oaspeți de soarele arzător al serii, dar în același timp ofereau și răcoare. Ana a fost imediat prezentată tuturor oaspeților. Fata s-a integrat în acea companie, a început să vorbească imediat cu Elena în limba germană. Mama lui Ivan vorbea de asemenea bine germana și uneori se alătura discuției. Sunt fericit că te înțelegi bine cu toți rudele mele, a spus Ivan când au rămas singuri. Și eu sunt fericită, a răspuns ea, dar doar cu mama ta. Mi se pare că nu ne-am găsit încă un limbaj comun. Mi se pare că mă invidiază pe mine pentru tine și pentru muncă. Ei bine, lasă asta deoparte. Ivan a dat din mână. El nu vedea nicio problemă în asta, dar Ana o vedea și o simțea. La sfârșitul serii, când Ana se pregătea să plece din casă, Eugenia Petrovna a strigat brusc în sufragerie, iar toți s-au speriat. Eugenia, ce s-a întâmplat? A întrebat soțul ei speriat. Mi-a dispărut brățara mea de familie, cea pe care mi-a dat-o mama, iar ei, bunica ei, nu o pot găsi nicăieri. Calmează-te, brățara ta se va găsi, a adăugat apoi cu calm tatălui Ivan, dând de înțeles că acum nu este momentul să o caute. Ei bine, ajută-mă să o găsesc, a spus Eugenia într-un ton imperativ. Eugenia, nu trebuie să vorbești așa cu mine, nu ești la muncă, a răspuns soțul ei, ignorând privirile speriate ale oaspeților. Brățara trebuie căutată acum, când avem oaspeți. Dar dacă hoțul pleacă din casă și nu știm cine a furat brățara, de unde știi că brățara a fost furată? Dar nu este în cutia mea cu bijuterii. Am căutat peste tot. Brățara de familie nu este nicăieri. Tatăl lui Ivan a început să caute brățara în locul unde de obicei stătea, dar acolo nu era. Ei bine, te-ai convins? A întrebat Eugenia cu ironie. M-am convins, a răspuns soțul. Dar poate că tu ai furat-o? Poate că din senin? A întrebat Eugenia Petrovna pe Ana. Ana nu a realizat imediat că femeia se adresa ei. Eu? Dar de ce mi-ar trebui brățara dumneavoastră? A întrebat fata confuză. Dar poate că vrei să ne furi și apoi să dispari? Eugenia Petrovna, de ce credeți așa despre mine? A răspuns Ana, nu înțelegea ce plănuiește șefa ei. Vrea să o acuze de furt? Dar dacă nu ai luat brățara mea, arată în geanta ta. Ana nu a mai spus nimic, a predat în tăcere geanta femeii. Și fără cuvinte de prisos, ea a luat-o, după care Eugenia a început să caute în ea lucrurile sale pierdute. Iată că, așa cum s-a dovedit, în geanta ta, mama lui Ivan a scos din adâncurile unei mici genți a Aniei acel nefericit brățară. Anna se uita la el cu ochii mari și neclintiți. Cum a ajuns în geanta mea, eu nu l-am luat, cuvântul meu de onoare. Anna a privit pe toți cei prezenți în casă. Acest eveniment s-a întâmplat la toți la vedere. Este la tine, trebuie să întrebăm. Cu un zâmbet abia perceptibil, a întrebat Eugenia Petrovna. Asta pur și simplu nu poate fi. Ați organizat totul special pentru a mă acuza? A strigat Anna din toată inima și, cu lacrimi în ochi, a ieșit afară. Anna, așteaptă! I-a strigat Ivan, dar Anna a alergat fără să se uite înapoi. Ea plângea la poarta casei. Anna, liniștește-te! Te cred. Nu ai putut face asta. Nu ai putut fura brățara de familie de la mama ta. Nu ești așa. O consola Ivan totuși, a reușit să o ajungă din urmă. Chiar mă crezi? A întrebat ea cu speranță în voce. Desigur, și Ivan a îmbrățișat-o. Nu știu de ce mama ta nu m-a plăcut atât de mult. Ea pur și simplu m-a pus într-o situație proastă. Ivan s-a gândit, apoi a spus, Anna, am vrut să fac asta astăzi, dar circumstanțele s-au desfășurat altfel. Deodată, a scos din buzunarul cămășii sale în carouri o cutie albastră, s-a așezat în genunchi și a spus, ieși cu mine la nuntă. Anna, desigur, nu se aștepta ca Ivan să-i facă o astfel de propunere astăzi. Aștepta asta mai devreme sau mai târziu, dar nu astăzi și cu siguranță nu în această atmosferă. Da, poate că ai spune că nu este cel mai potrivit moment, dar te iubesc și vreau să fii soția mea. Și cu mama voi vorbi cu siguranță. Ea va clarifica povestea despre brățara de familie. Sunt sigur că se va convinge de nevinovăția ta. Sunt de acord, Ivan, a răspuns ea zâmbind. Te iubesc. Ivan i-a pus un inel pe deget,
Ea era mulțumită, după care băiatul a dus-o acasă. Toată seara și aproape toată noaptea, Anna s-a gândit cum să-și construiască acum relația cu mama lui Ivan, căci cu ea va trebui să comunice în fiecare zi. Era o opțiune să-și schimbe locul de muncă, dar unde în acest mic oraș ar găsi altul, așa că nu voia să-și schimbe locul de muncă. Anna s-a gândit și a decis să fie puțin mai îndrăzneață cu această femeie, astfel indicându-i locul ei. Așa că, în dimineața următoare, a intrat fericită în birou. Anna, ești atât de fericită. Ce s-a întâmplat? Colegii au observat imediat starea de spirit a fetei și au început să o bombardeze cu întrebări. Fetele, m-a mărit, a spus Anna și a arătat degetul inelar, care era împodobit cu un inel frumos cu un diamant mare. Te măriti? Ura! Felicitări! Colegii au înconjurat mireasa. Da, dar doar cu data nu ne-am decis încă eu și Ivan, în săptămâna aceasta vom merge să depunem cererea la oficiul stării civile. Și atunci în birou a intrat Eugenia Petrovna, șefa. Așa, ce avem aici? O întâlnire? A întrebat ea sever, iar fetele s-au dat imediat la o parte. Avem o veste bună. Anna Koevnikova se mărită, a răspuns Natalia, apoi a adăugat, cu Ivan Perov. Toți din companie, desigur, știau deja că Ivan Perov, fiul șefei, se întâlnește de mult cu colega lor Anna Koevnikova. Interesant, a răspuns șefa cu superioritate, la locurile voastre, toți. Toți, ca niște gândaci când s-a aprins brusc lumina, s-au dispersat în birourile și locurile lor de muncă. Ea a țipat. Eugeniei Petrovna i-a fost foarte neplăcut că află despre asta de la colegi, nu de la fiul ei. În furie, l-a sunat. Ivan, de ce aflu despre propunerea ta către Anna de la colegi? Îl întreba ea pe băiat. Mamă, ieri am vrut să fac propunerea în fața tuturor, dar tu ai stricat totul. Ai vrut să o discreditezi pe Anna, iar eu nu am vrut să întârzi cu propunerea. Te rog, nu discuta decizia mea. Noi, eu și Anna, mergem să depunem cererea în săptămâna aceasta. Ești necontrolabil, a adăugat doar Eugenia Petrovna și a închis. Nu știa dacă poate face ceva acum. Prin furtul acelei brățări de familie, voia să o distrugă pe Anna în ochii lui Ivan, dar a ieșit exact invers. Acum nu mai rămânea nimic altceva decât să se împace cu toate acestea. În curând, toată familia știa deja că Ivan și Anna se pregătesc să se căsătorească. Tatăl lui Ivan, Serghei, era foarte bucuros. Îi plăcea Anna, Eugenia Petrovna s-a împăcat temporar cu asta. Toți au început să se pregătească încet pentru nuntă. Anna mergea prin saloanele de nuntă și alegea cu mare plăcere rochia de mireasă. Uneori, mama ei, Svelana Anatolevna, sau prietena Anastasia, care de asemenea aștepta propunerea de a se căsători, mergea cu ea prin magazine. Anastasia a reușit în sfârșit să-l cunoască pe tânărul fermecător, după cum spunea ea. Întotdeauna împărtășea detalii din viața ei cu prietena Anna, Anna împărtășea și ea cu ea. El, tânărul antreprenor, îi povestea Anastasia când s-au cunoscut cu acest Stepan. Acum se întâlneau de aproape un an. S-au întâlnit pe stradă complet întâmplător. Totul s-a întâmplat cu noi ca în film. Anna, povestea Anastasia despre întâlnirea cu Stepan. Mergeam, discutam cu colega, aveam în mână un pahar de lat. Vorbeam cu pasiune despre ceva colegului și atunci, fără să-mi dau seama, m-am ciocnit de cineva. Acea persoană era Stepan. Cafeaua a curs din paharul meu și i-a udat sacoul său la modă. Îmi pare rău, m-am scuzat politicos, iar el s-a uitat la mine cu o privire răutăcioasă. Aici Anastasia a imitat amuzant acea privire răutăcioasă a lui Stepan. Și Anna râdea întotdeauna de această imitație amuzantă a ei. Am scos repede din geantă un șervețel de hârtie și am început să-i șterg sacoul. El se uita la mine cu atenție. Apoi, când a început să râdă, am râs și eu, și așa am stat, ca doi proști, pe trotuar și râdeam cu voce tare. Și în acel moment ne-a fost atât de bine. Anastasia s-a gândit visător. Ei bine, și apoi știi deja totul. M-a invitat la o cafenea, am acceptat. Și de atunci totul a început să se învârtească. Anastasia a ales cu o deosebită atenție rochia de mireasă pentru Anna, căci în curând și ea urma să facă același lucru. Cel puțin, foarte spera la asta. În sfârșit, rochia a fost aleasă. Anna avea impresia că este cea mai frumoasă. Mulțumită, fata a dus rochia acasă, unde a agățat-o în dulap, căci conform unei superstiții, mirele nu trebuie să vadă rochia până la nuntă. Apoi Anna a mers la oficiul stării civile. Foarte curând urma nunta, iar angajații instituției au cerut să vină cineva, mirele sau mireasa, pentru a clarifica unele detalii ale ceremoniei de nuntă.
Anna s-a apropiat de clădire când a văzut că un bărbat necunoscut stă lângă ea și vorbește cu Eugenia Petrovna. Anna a fost oprită de faptul că discuția se desfășura în franceză. Bărbatul semăna foarte mult cu un străin, anume cu un francez. Anna și-a amintit imediat de toți rudele lui Ivan, dar nu putea să-și amintească că cineva dintre ei ar locui în Franța. Apoi a început să asculte conversația, având în vedere că știa perfect limba franceză. Am nevoie de Koevnikova Anna, spunea bărbatul, adresându-se Eugeniei Petrovna. Mi s-a spus că a fost aici în ultima vreme, că se va căsători în curând. Da, Anna Koevnikova vine aici, a răspuns femeia, sperând că acum va curge asupra viitoarei sale nurori vreo informație compromițătoare. Vreți să-i transmiteți ceva? Eu, pentru Anna, sunt cea mai apropiată persoană. În curând se va căsători cu fiul meu, Ivan. Eu și ea avem o relație foarte bună și de încredere. A mințit Eugenia Petrovna, iar Anna a ascultat totul. Nu voia să iasă din ascunzătoare. Ea nu va veni curând, este plecată în delegație, se va întoarce abia peste o săptămână. Rapid a realizat și a mințit Eugenia Petrovna. Străinul a scos cu reluctanță o scrisoare și i-a dat-o femeii. Dar asigurați-vă că o transmiteți. Bine. Desigur, l-a asigurat ea. După care bărbatul a plecat, iar Eugenia Petrovna a intrat în casă. Anna stătea în ascunzătoare și reflecta asupra a tot ceea ce a auzit acum. Oare va deveni moștenitoarea unei averi imense, și totul din cauza că a scos un străin din apă? Orice altcineva în locul ei ar fi procedat la fel. Eugenia Petrovna, primind scrisoarea, s-a urcat în mașină și a plecat spre casă, iar Anna a urmat-o, căci trebuia să primească acea scrisoare care îi era destinată. Puțin șocată, a intrat în casă. În casă, în sufragerie, stătea Eugenia Petrovna. Anna s-a gândit că ea îi va da imediat scrisoarea. A văzut cum ieșea din buzunarul ei, unde a ascuns-o repede, văzându-și viitoarea noră. Bună! A salutat Eugenia Petrovna fata. Bună, Anna! Viitoarea soacră vorbea cu ea foarte drăguț. Ce noutăți? Ce mai e nou la voi? A întrebat fata. Aștepta când îi va povesti despre întâlnire. Dar femeia tăcea. Nu vreți să-mi spuneți nimic? Nu vreau să-ți spun nimic. Soacra s-a uitat la ea întrebător. Nu, trebuie să-mi spuneți acum ceva. A insistat fata. Dar femeia tăcea. Știți ceva? A întrebat Eugenia Petrovna. Știu, pentru că am auzit totul cu urechile mele acolo, lângă oficiul stării civile, a răspuns Anna, se străduia să rămână calmă. Dați-mi scrisoarea mea, a cerut fata. Nu am nicio scrisoare pentru tine, continua ea să mintă. Mă minți. Uite, văd că îți iese o scrisoare din buzunar. Anna a alergat spre Eugenia Petrovna și i-a smuls scrisoarea. Pe ea era scrisă adresa Koevnikova Maria, iar mai departe adresa Aniei. Straniu că străinul a venit la adresa oficiului stării civile, iar asta, Anna agita în fața femeii cu plicul smuls. Ce este asta? Asta e clar o scrisoare care nu este pentru tine. A strigat Anna și a ieșit din casă. A alergat mult, cât a avut putere. Epuizată complet, s-a oprit să-și tragă sufletul. Apoi a privit plicul. Îi era foarte dor să-l deschidă chiar acum, dar s-a stăpânit. Trebuia să reziste până acasă. A sărit rapid în autobuzul care a oprit, s-a așezat pe un scaun și doar după câteva minute a reușit să-și revină. Acasă, Anna a mers direct în camera ei, s-a închis acolo și s-a așezat pe pat, deschizând plicul. În interior era într-adevăr informația că Anna este moștenitoarea unei averi de milioane. Era în stare de șoc. Ce să fac acum? Se gândea fata. Să nu spun nimănui. Dar Eugenia Petrovna știe deja cu siguranță despre asta și există șansa că ar putea să spună tuturor. Anna a decis să-i spună totul logodnicului ei. Împreună cu el vor găsi cu siguranță o soluție pentru cum să acționeze mai departe. Anna s-a pregătit repede și a mers la Ivan la muncă. Era în jur de 4 după amiaza. Se va întâlni cu el, iar apoi vor merge împreună acasă. Așa gândea fata. Dar acestea erau doar planurile Aniei, iar în realitate totul s-a dovedit complet diferit. Dar dacă Anna ar fi știut ce îi va aduce această vizită neașteptată la Ivan la muncă, Anna a decis să nu aștepte autobuzul, ci să cheme un taxi, așa va fi mai repede. Intra în biroul lui Ivan, Anna încerca să pară calmă. Colegii lui nu trebuiau să bănuiască nimic despre faptul că ea este moștenitoarea unei averi imense. Bună ziua! Aș dori să-l văd pe Ivan, a spus Anna, intrând în birou. Biroul era mare, era împărțit cu pereți de sticlă. Ivan avea biroul lui,
deoarece lucra de curând ca vicedirector de dezvoltare în companie. Este la el, a răspuns o voce feminină de undeva din partea dreaptă. Anna i s-a părut surprinzător de pițigăiată, ca și cum o șoarece ar fi ciriit. Fata s-a distrat puțin de scrisoarea cu moștenirea și s-a gândit că, uite, ce voci pițigăiate sunt în viața asta și cum trăiește ea cu acest glas. Gândurile îi erau în cap când mergea pe coridor spre biroul lui Ivan, se întâlnea cu colegul lui Ivan, Dmitri. Anna îl văzuse de câteva ori și era familiarizată cu el. "Oh, Anna, salut! Ce te aduce pe aici?" a întrebat Dmitri. Zâmbetul lui era întins. "Merg la Ivan, am o întrebare urgentă. O pot rezolva doar cu el și cu nimeni altcineva. Știe că ești aici?" "Nu, este o surpriză," a spus fata zâmbind, după care a deschis ușa biroului viitorului ei soț. Dar ceea ce a văzut acolo a șocat-o. Pe biroul logodnicului ei stătea o fată. Mâinile lui Ivan îmbrățișau acea blondă în talie. Văzând-o pe Anna intrând brusc, Ivan și-a retras brusc mâinile de la fată. "Anna, ce faci aici?" a strigat el aproape. "Și cine te-a lăsat să intri?" "Ivan," a spus Anna cu lacrimi în ochi. "Mai este o săptămână până la nunta noastră. O săptămână," a spus ea pe silabe. "Cum ai putut? Deci, se pare că mi-ai fost infidel în tot acest timp?" "Anna, nu este ceea ce crezi," a spus Ivan, ridicându-se de pe scaun și venind spre ea. "Nu te apropia de mine," a strigat ea. "Nu te apropia. Nunta nu va avea loc," a strigat fata și a ieșit din birou. Ce bine că Anna avea ochelari de soare în geantă. I-a pus și mergea pe stradă, neștiind unde se duce. Fata mergea pur și simplu, mergea și plângea. Lacrimile îi inundau fața. Astăzi a fost o zi groaznică. În cele din urmă, și-a revenit, trebuia să ajungă acasă urgent. A oprit un taxi care trecea pe drum, a sărit în el și a mers acasă. Bine că mama era plecată la sora ei în alt oraș pentru câteva zile. Tatăl ei nu era acasă nici el. Trebuia să aibă liniște pentru a-și trasa gândurile. Acasă, Anna a mers direct în bucătărie, a deschis barul părinților, a băut un pahar de coniac. Ea niciodată nu făcuse asta înainte, dar astăzi era o excepție. Coniacul a relaxat fata. S-a întins pe canapea în sufragerie și aproape imediat a adormit. Spre surprinderea ei, a dormit până dimineața. Afară deja se zărea o ușoară zori, păsările cântau tare. Anna nu și-a amintit imediat ce s-a întâmplat cu ea ieri, dar, amintindu-și, s-a apucat de cap și a suspinat. Trebuia să facă ceva, dar Anna nu mai credea în ea. Și nu se va căsători cu el, pentru că întreaga lui familie, Anna nu putea găsi cuvintele pentru a descrie ceea ce simțea, pentru Ivan și pentru mama lui, Eugenia Petrovna. A strâns repede geanta și a mers la oficiul stării civile. Voia să retragă cererea pe care o depuseseră cu Ivan, nunta nu va avea loc. La oficiul stării civile, decizia ei a surprins. "Domnișoară, sunteți sigură că ați decis să retrageți cererea? Este o decizie bine gândită? Poate că peste câteva zile vă veți răzgândi și veți veni să ne rugați să luăm cererea înapoi pentru aceeași dată? Nu vom putea face asta. Credeți-mă, această decizie nu va mai fi schimbată. Am decis ferm că nu mă voi căsători cu acest om și, în general, plec în curând în altă țară pentru o perioadă nedeterminată." "Ei bine, bine, vom anula această cerere." Și femeia a scos din sertar un teanc de cereri. A găsit cererea Aniei și lui Ivan și chiar în fața Aniei a rupt-o și a aruncat-o în coșul de gunoi. "Totul, nunta la această dată nu va avea loc. Vă mulțumesc foarte mult." A mulțumit Anna și a ieșit din birou. "Ce tineri sunt acum," a mormăit femeia, clătinând din cap. "Vreau, mă mărit. Vreau, divorțez. Vreau, depun cererea. Vreau, retrag." Apoi Anna a mers la agenția de turism, a decis să cumpere un bilet pentru Franța. Să zboare acolo și să afle totul pe loc și să decidă. Părinților a decis să le spună despre asta doar când va ajunge, altfel vor avea întrebări. La agenția de turism, a cumpărat un bilet pentru Franța pentru perioada următoare, iar plecarea era deja mâine, a ieșit scump. Dar Anna va deveni în curând moștenitoarea unei averi mari, așa că cheltuielile vor fi compensate în curând. Nu putea să plece pur și simplu și să nu spună nimănui. Dar dacă îi se întâmplă ceva pe drum și nimeni nu va ști. Așa că a decis să-i spună prietenei ei Anastasia despre schimbările din viața ei. S-au întâlnit la o cafenea. "Anastasia, în viața mea s-au întâmplat schimbări uriașe în ziua de ieri. Mâine plec în Franța și nunta nu va avea loc," a spus Anna, luând o înghițitură de cafea. Anastasia se uita la ea cu ochii mari.
Ce vrei să spui, Anna? Ești bine? Nu ai înnebunit? Prietena s-a ridicat de la masă, s-a apropiat de Anna și i-a atins fruntea. Nu ai febră? Sunt bine, o asigura Anna, a rezistat mult, dar apoi a început să plângă. Ce s-a întâmplat, Anna? Anastasia a început să o consoleze. Ivan mă înșală. Ieri am venit la el la muncă, nu i-am spus că vin. Și când am intrat în birou, pe biroul lui stătea o fată blondă, iar el o îmbrățișa în talie. Nici nu-mi vine să cred, a exclamat Anastasia. Și asta e doar ceea ce am văzut. Astăzi am retras cererea de la oficiul stării civile. Nunta nu va avea loc. Dar părinții tăi, cum au reacționat la toate acestea? Ei încă nu știu nimic. Mama a plecat la sora ei, iar tata este în delegație. Și Franța? Chiar pleci acolo? Da, am cumpărat un tur astăzi. Voi merge cu viză de turist. De ce te grăbești să pleci tocmai în Franța? Ei bine, asta e și mai interesant. Am primit o scrisoare în care se spune că un anumit om, pe care l-am scos din apă în timpul stagiului de limbă, a murit și mi-a lăsat toată averea lui. Îți dai seama? Wow! Anastasia nu putea să creadă. Era chiar puțin invidioasă pe Anna. Despre asta știi doar tu. Părinții nu sunt la curent. Vreau să merg și să aflu totul pe loc. Așa va fi mai repede. Așa că dacă se întâmplă ceva, știu unde să mă cauți, a răspuns Anna zâmbind. Dar ești o aventurieră, Anna, să zbori singură în Franța din cauza unei scrisori? Și știi ce? Anna s-a gândit. Această călătorie mă va distrage cu siguranță. Mă voi concentra. Dar Ivan te-a sunat? L-am adăugat în lista neagră, așa că nu știu. Dar nu vreau să vorbesc cu el și nici să-l văd. M-a rănit prea mult. Nu-l voi putea ierta, nici pe mămica lui. Căci ea mi-a făcut tot felul de neplăceri. Nu a vrut să fiu aproape de fiul ei. Ei bine, acum să se bucure. Ei bine, drum bun, prietena mea. A răspuns Anastasia, îmbrățișând-o pe Anna, chiar dacă era puțin invidioasă pe Anna că a avut un logodnic bogat, iar acum i-a mai căzut și o moștenire în cap, totuși era fericită pentru ea. Până la urmă, Anna era cea mai bună prietenă a ei. Anna a mers acasă să-și facă bagajul. Fata a mulțumit din nou universului că părinții nu erau acasă în acel moment. Da, poate că acționează prost față de ei, dar a fost nevoită să facă asta, mai ales că pleacă pentru puțin timp, doar pentru 2 săptămâni. Anna și-a făcut bagajul repede, în doar o oră. Nu voia să ia multe lucruri, pentru că din experiență știa că nu le va folosi pe toate. Obosită de pregătiri și de gândurile din cap, s-a așezat pe canapea. Ziua se îndrepta spre seară, soarele apunea. Și deodată, un zgomot puternic la ușă a speriat-o, a sărit de pe canapea. S-a apropiat încet de ușă, a privit prin vizor, afară era Ivan. Anna, deschide, știu că ești acasă. Concierge mi-a spus. Bătea băiatul la ușă. Anna i s-a părut că era beat. La început a tăcut, făcându-se că nu este nimeni acasă, dar apoi vecinii au început să iasă la zgomot. Fetei a fost rușine în fața lor și a fost nevoită să-i deschidă ușa lui Ivan, care era în stare de ebrietate. Ce vrei? Nu am timp, a spus Anna. Trebuie să vorbim, a răspuns băiatul. Nu avem despre ce să discutăm, deloc. Anna nu avea niciun chef să clarifice acum vreo relație. Nu, avem multe de discutat, a insistat el. A trebuit să vin la tine acasă ca să mă asculți. Căci tu mi-ai blocat numărul de telefon în toate rețelele sociale. Tot ce ai văzut ieri nu este ceea ce crezi. Ce înseamnă că nu este ceea ce cred? A întrebat Anna. Ivan, ești beat. Te rog, pleacă din apartamentul meu. Nunta nu va avea loc. Este sigur. Ieri am retras cererea de la oficiul stării civile. Anna, de ce faci asta? Ai anulat nunta. Ce înseamnă că am anulat? Te-ai încurcat? Fata era copăleșită de emoții negative. Ei bine, totul este clar cu tine. Cum ai primit ieri scrisoarea din Franța de la fostul tău iubit, așa ai retras cererea noastră, a spus Ivan cu dispreț. Nu mai știa ce să spună. Nu mai avea argumente. Ah, deci mama ta ți-a spus deja totul. Am înțeles, a întrebat Anna. Mă interesează ce ți-a spus ea. Cu siguranță nimic bun. Despre mine, Eugenia Petrovna cu siguranță nu va spune niciodată nimic bun, iar brățara mie o va arunca în geantă, de îndată ce va avea minte pentru asta, și scrisoarea mea, o ascunde. Din nou, mama ta e de vină, recunoaște că în Franța ai pe altcineva. Ivan a decis să pună toată vina pe Anna, nu putea să-i mărturisească acum despre incapacitatea lui. Altfel cine îți trimitea scrisoarea? Ivan,
Dar tu spui ceva nebunesc. În legătură cu scrisoarea, eu chiar mă grăbeam să vin la tine la muncă, să-ți împărtășesc această informație. Anna încercă acum să se justifice, deci de ce îi era necesar? Nu trebuie să-mi povestești, știu tot. Mama mi-a spus că ai primit o scrisoare din Franța și că acolo ai avut un băiat cu care v-ați despărțit când ai plecat. Și acum ți-a scris o scrisoare că s-a îmbogățit și vrea să te ia înapoi. Ți-a trimis o invitație, iar tu, din fericire, ești gata să pleci la el chiar acum. Ce prostie spui! Anna era gata să plângă în fața lui din cauza a ceea ce i-a spus acum. Cine a inventat toate acestea? Nimeni nu a inventat. Mama a citit personal această scrisoare. A văzut tot cu ochii ei și e suficient să mă minți. Doar recunoaște că iubești pe altcineva și gata. Ivan, cum îndrăznești să-mi spui așa ceva? Am fost împreună atât de mult timp. Te-am iubit și acum continui să te iubesc. Anna voia să spună că încă îl iubește, dar nu a făcut-o. Ivan nu trebuia să știe asta. Nu trebuia să-i vadă slăbiciunea și vulnerabilitatea. Te rog, hai să ne despărțim și gata. Pleacă, până nu ne-am spus unul altuia o grămadă de cuvinte rele. Nu e de niciun folos. Spune, pleci în Franța? Ivan nu se lăsa. Da, plec, dar nu la băiatul meu bogat. Mai degrabă fug de sentimentele mele și de tot ce mi se întâmplă acum, a răspuns Anna. Și acum, Ivan, te rog, pleacă. Fata aproape că îl implora să părăsească apartamentul ei, dar Ivan stătea ca înfipt. Nu putea să ierte Annei că ea l-a părăsit, nu el pe ea. Asta îl deranja, iar știi ce, a spus Ivan provocator, Anna simțea că miroase puternic a alcool de la el. Am avut și eu fete când erai tu aici, a răspuns el, strângând ochii și privindu-le pe Anna, ea înțelegea că tot ce îi spunea era intenționat, pentru a o enerva, pentru a-i face rău. Te cred, a răspuns ea calm. Și acum, te rog, pleacă din apartamentul meu. Nu plec nicăieri. Trebuie să mă asculți. Și Ivan a început din nou monologul său. La început a fost Teanna, secretara șefului meu. Era blondă, înaltă, foarte slabă. În general, totul era la ea. Să fiu sincer, a fost a mea înainte de tine. Apoi ai apărut tu, te-ai întors din Franța, ți-ai amintit de tine. Apoi totul s-a întâmplat între noi, ai fost o fată drăguță, deșteaptă. Anna voia să-și închidă urechile pentru a nu asculta toate prostiile pe care Ivan le spunea. Te rog, oprește-te, implora fata, dar Ivan nu se oprea. Apoi am început să ne întâlnim, am fost un cuplu bun, amândoi educați, frumoși, din familii bune, dar mi-a fost puțin. Apoi a apărut Albina. De asemenea, ne-am cunoscut la muncă. Albina, dimpotrivă, era brunetă. Cu Albina mă întâlneam exclusiv la muncă, și pe ea și pe mine asta ne convenea. Dimineața la birou cu ea, iar seara și în weekend cu tine. Apoi Albina a demisionat. Nu știu ce s-a întâmplat cu departamentul de resurse umane, dar a lucrat în compania noastră doar 3 luni. După demisie, a început să mă caute. Cine ar refuza un pretendent bine înzestrat? A trebuit să mă îngrijorez, pentru că atunci eram foarte speriat că tu ai aflat despre toate acestea. Ultima mea fată, cea cu care m-ai prins, a fost Ina drăguță, nu-i așa? S-a adresat Ivan fostei sale logodnice. Se părea că o chinuia intenționat. Te rog, pleacă, îl ruga Anna, pleacă, a spus ea silabisind. Nu, trebuie să mă asculți până la capăt. Ești curioasă să afli cine este Ina, ea lucra și în compania mea. Avea o poziție foarte bună, șeful departamentului de marketing. Ne completam perfect. Știa tot despre tine, știa că mă voi căsători cu tine în curând, dar o convenea. Pentru că mă iubea nebunește și nu fugea la francez la prima ocazie, așa cum faci tu acum. Anna pur și simplu nu mai putea să suporte toate aceste prostii. S-a ridicat și a strigat să plece Ivan din apartamentul ei. Dacă nu pleci acum, voi suna la poliție, a strigat ea. Îl apuca de mânecă pentru a-l trage de pe loc, dar Ivan stătea ca înfipt. Nu plec nicăieri, a spus băiatul cu încăpățânare. Dar atunci voi suna acum la poliție. Și Anna s-a întins după telefonul care era pe noptieră. Dar Ivan nu i-a lăsat să ia telefonul, a lovit-o pe mâini, telefonul i-a căzut din mâini pe podea. Nu se aștepta la asta de la el. Încearcă acum să sun la poliție, a spus el cu un zâmbet. De ce ai făcut asta? Apoi, pentru că trebuie să mă asculți, nu să te comporti de capul tău. Anna a încercat să meargă în altă cameră, dar Ivan nu i-a permis, apucând-o puternic de mână. Lasă-mă! A strigat Anna, nu l-a văzut niciodată pe Ivan în această stare de agitație. Acum se temea de el.
Nu știa ce ar putea să-i facă. Dar a avut noroc. Cineva deschidea ușa de la intrare. Anna nu putea să înțeleagă cine era, deoarece nici tatăl, nici mama nu ar fi trebuit să se întoarcă încă. Anna, salut! Știu, nu mă așteptai, dar sper că nu ți-am stricat prea mult planurile. Era tatăl Anei, ea s-a aruncat la el cu lacrimi. Tata! Tăticule, cât de bine că ai venit chiar acum! Tatăl a înțeles că între Anna și Ivan s-a întâmplat ceva. E totul bine? A întrebat bărbatul. Da, e totul bine, a răspuns Alexei Alexandrovici lui Ivan. Nu, tata, nu e totul bine, l-a corectat Anna. Ivan, pleacă acasă, i-a ordonat ea băiatului. Acum, cu apariția lui Alexei Alexandrovici în apartament, Ivan nu mai era atât de îndrăzneț. Nu știa ce să facă. Ivan, ești liber. Anna i-a deschis ușa. Pleacă acasă, sper că ai înțeles tot. Ivan a mai stat un minut pe prag, s-a bâlbâit, dar nu-i mai rămânea nimic altceva de făcut decât să părăsească apartamentul. După ce ușa s-a închis în urma lui Ivan, Anna s-a aruncat din nou în brațele tatălui ei. Tata, m-ai salvat. Îți mulțumesc. Anna, de cine? De Ivan. Te-a supărat cumva? Bărbatul s-a speriat pentru fiica lui. Da, tata, nunta nu va avea loc. A spus Anna trist. Ce înseamnă că nunta nu va avea loc? Ne pregătim cu toții, inclusiv tu. Da, se întâmplă, tăticule. Și Anna a ridicat din umeri. Nici eu nu m-am așteptat la tot ce s-a întâmplat, dar, din păcate, uneori nu putem controla circumstanțele. Ivan a acționat foarte urât cu mine și nu există iertare pentru el. Și acum, tata, dezbracă-te, intră. Ești obosit de pe drum? Eu mă voi duce în camera mea. Am o mică călătorie de afaceri planificată pentru mâine. Anna nu a vrut să-și implice tatăl în călătoria ei în Franța. Dimineața, Alexei Alexandrovici a plecat de vreme la muncă, iar Anna s-a pregătit liniștită pentru plecare. Cu 4 ore înainte de zbor, a chemat un taxi, a încărcat valiza în el, apoi s-a așezat și ea. O aștepta o călătorie minunată în străinătate. Fata a ajuns relativ liniștită în Franța și s-a cazat la hotel. Primul lucru pe care trebuia să-l facă era să afle cine era omul care îi lăsase moștenirea. Oare nu avea pe nimeni în Franța, de vreme ce îi lăsa toate bogățiile sale unei fete complet necunoscute din altă țară? Anna a luat în mână scrisoarea și a citit din nou cu atenție adresa expeditorului. Apoi s-a uitat pe hartă unde se află acea casă. Era în Nisa, dar nu în centru, aproape de oraș. Așa cum a înțeles Anna, era un sector privat. A strâns toate documentele, a chemat un taxi și a plecat la adresa respectivă. Bine că știa aproape perfect limba franceză, putea vorbi liber cu șoferul de taxi. Ce fel de loc este cel în care te rog să mă duci? A întrebat ea. Șoferul de taxi s-a dovedit a fi surprinzător de vorbăreț. Oh! Acolo locuiesc doar bogați, în jur sunt vile cu piscine, teritoriu închis. Anna a început să se simtă puțin neliniștită. Era complet singură într-o țară străină, mergea spre o casă necunoscută. Dar nu a avut timp să se îngrijoreze prea mult, pentru că șoferul a oprit. Am ajuns, a spus el. Mulțumesc, a răspuns Anna în franceză. A ieșit și a început să se uite în jur. Casa la care a fost adusă era pur și simplu uriașă. Nu se vedea întreaga casă, era ascunsă în spatele unui gard imens. Anna stătea în stare de șoc, nu știa din ce parte să se apropie de această casă. După ce a ocolit-o, în sfârșit a găsit ușa de intrare și soneria. Anna, cu mâna tremurândă, a sunat la ușă. A așteptat mult timp fără ca cineva să-i deschidă. A stat insistent, a așteptat până când cineva îi va deschide această ușă imensă. A stat așa timp de 15 minute. Dar nimeni nu i-a deschis. Era deja disperată, voia să plece din nou la hotel, când, deodată, o mașină a oprit lângă ea. Anna nu se pricepea foarte bine la mărci de mașini, dar înțelegea perfect că automobilul care s-a oprit acum lângă ea nu era ieftin. Pe cine căutați? A întrebat bărbatul care stătea la volanul mașinii. Și Anna s-a mulțumit încă o dată că cu câțiva ani în urmă a ales facultatea de limbi străine, altfel nu ar fi putut să răspundă atât de liber acestui bărbat francez. Am nevoie de un bărbat care locuiește la această adresă. Anna a numit numele bărbatului care a murit și care i-a lăsat moștenirea. A murit acum câteva luni după o boală îndelungată. Anna se foia de pe un picior pe altul. Nu știa cum să-i spună acestui bărbat că decedatul i-a lăsat toată moștenirea, pentru că ar părea că a venit din Rusia doar pentru bani. Știu, a răspuns Anna. Și l-ați cunoscut bine. Bărbatul a ieșit din mașină,
pentru că era incomod să discute cu Anna la volan. Da, eu sunt vecinul lui, tatăl meu era prieten cu el. El era complet singur, nu avea soție, nici copii. Anna a înțeles că acest bărbat îi poate spune multe despre defunctul Jean, deci, poți să-mi spui multe despre el, iar tu cine ești? Rudenie. Jean nu a spus niciodată că are rude în Rusia. Nu sunt rudă, dar l-am cunoscut puțin pe Jean, foarte puțin. A corectat rapid Anna, îți voi fi recunoscătoare dacă îmi vei spune mai multe despre el. Mi-ar plăcea foarte mult să aflu cum a trăit Jean Alain, așa se numea tânărul, a invitat-o pe Anna să se așeze pe o bancă lângă casă. Jean avea 70 de ani când a murit. A luptat de mult timp cu o boală oncologică, cred că timp de 15 ani, și nici măcar banii uriași pe care îi avea nu l-au ajutat să se vindece complet. Ultimii 8 ani a trăit complet singur în casă. Nu mă refer la servitori. Jean avea posibilitatea să nu lucreze. Avea suficienți bani. Dar a fost el fericit din cauza asta? Alain a dat din cap. Banii mari nu aduc fericire mare. El nu a avut niciodată soție, nici copii. Anna a fost emoționată de cum a decurs viața acestui sărman bătrân. Și atunci când l-a văzut pe malul mării, nu părea un om nefericit. Soția a fost, dar a murit acum 10 ani. A avut și ea o boală lungă și gravă. Știu că s-au iubit foarte mult, mergeau mereu și peste tot împreună. De fapt, nu aveau pe nimeni altcineva. Și copii? Poate că întrebarea Anei, pe care o punea pentru a doua oară, era stupidă. Dar nu își imagina o familie fără copii. Nu au avut copii și s-au îngrijorat foarte mult din cauza asta. Tatăl meu mi-a spus că au mers mult timp la tot felul de doctori, ghicitori, dar nu a adus niciun rezultat, iar apoi au decis să adopte un copil, dar adopția nu a fost foarte reușită pentru ei. După 6 luni, tatăl biologic al copilului a apărut și a cerut să-i returneze fiul. Jean, desigur, nu s-a opus, deși această decizie nu a fost ușoară pentru el, iar și mai greu a fost pentru soția lui. Se pare că după acest incident, ea a cedat foarte mult. A suferit mult timp de depresie, a devenit retrasă și solitară. Cu timpul, s-a simțit mai bine. Dar asta a lăsat o amprentă serioasă asupra întregii sale vieți. A suferit foarte mult că soarta a privat-o de această ultimă șansă de a deveni mamă, chiar dacă nu era biologică. Așa că au trăit doar ei doi. Alain a făcut o pauză în povestirea sa. A scos o țigară din buzunar. Pot să fumez? Căci mereu mă neliniștesc când îmi amintesc de unchiul Jean, a fost un vecin foarte bun. Uneori veneam la el. Și se uita la mine cu atâta dragoste. Probabil se gândea că îi pare rău că nu sunt fiul lui. Da, fumează, te rog. Anna i-a permis lui Alain să fumeze. Jean și soția lui au călătorit mult, nu doar prin Franța, ci și prin întreaga lume. Se pare că au călătorit prin toată lumea, dacă nu mai mult. După fiecare călătorie, mă invita la el, în povestea despre cum a fost, ce a văzut, nu-ți poți imagina cât de interesant era să-l asculți. Mi-a rămas în minte în special călătoria lui în Australia. Alain îi povestea Anei de parcă nu era o cunoscută întâmplătoare, ci de parcă o cunoștea de foarte mulți ani. Îi arăta fotografii cu canguri. Eu eram obișnuit să văd aceste animale exclusiv în cușca de la zoo. În general, aceste povești ale unchiului Jean îmi încălzesc sufletul și acum. Ce interesant! A exclamat Anna, se mira de ea însăși. Să te așezi într-o țară străină cu un băiat necunoscut și să discuți atât de liber cu el, nu semăna deloc cu fata. Ar fi văzut doar acum mama ei. Dar acum această casă este complet goală? A întrebat Anna cu tristețe în voce. Da, goală, dar, se spune, după asta bărbatul a coborât vocea la șoaptă, se spune că toată averea s-a lăsat-o unei fete din Rusia. Din Rusia? Anna înțelegea că se vorbește despre ea. Dar nu se gândea că vecinii știu chiar și asta. Da, Jean a povestit o întreagă poveste despre această fată. Se spune că a fost în țara noastră cu o viză de studiu, a făcut un stagiu de limbă. A stat în Franța timp de 6 luni, iar într-o zi, plimbându-se pe malul mării, l-a salvat pe Jean. Anna a ascultat în tăcere. Acum fata era complet convinsă că se vorbește despre ea. Jean s-a săturat complet, căuta moartea în viața lui, s-a aruncat în apă. Pe malul mării nu era nimeni, nu se gândea că va fi salvat. Dar această fată l-a scos din apă și l-a consolat cu cuvintele. Ea i-a readus speranța în viață. După asta, Jean a mai trăit 1 an și jumătate, iar apoi a murit. Tatăl meu a deschis testamentul, deoarece nu mai era nimeni altcineva care să o facă. Jean a murit complet singur. Și ce? Bărbatul nu avea măcar cei mai îndepărtați rude, nu putea să creadă că o persoană poate să nu aibă pe nimeni. Ei bine, erau câteva îndepărtate,
dar nimeni nu știe unde locuiesc. Și de ce să fie acum, dacă decedatul a făcut deja testamentul în viață? A răspuns Alen, apoi a tăcut. Dar voi sunteți din Rusia. Anna a dat din cap. Deci, voi. Alen s-a uitat atent la fată. Deci, tu ești fata care l-a salvat pe Jean pe malul mării? Nu poate fi, a exclamat el. Tata a scris această scrisoare în Rusia fără nicio speranță. Noi, dacă să fim sinceri, ne-am gândit că scrisoarea se va pierde, iar această casă uriașă va rămâne goală toată viața. Acum este a ta, după ce, desigur, vei accepta moștenirea. Dar eu nu am nevoie de o casă atât de mare, a spus Anna confuză, nu-mi trebuie. Jean avea mulți bani în conturi. De la ei, probabil, nu te vei refuza. Nu mă așteptam deloc la această scrisoare din Franța, pentru că atunci când am auzit strigătul pe malul mării, am sărit instinctiv să ajut un bărbat și nu știam că apoi voi primi o moștenire. Lucrez, am o educație bună, am părinți. Dar soț? A întrebat Alen, strângând puțin ochii. Nu am soț, a răspuns Anna, nici măcar logodnic nu am, deja nu mai am. Acum 3 zile încă era. Am reușit chiar să depunem cererea la oficiul de stare civilă. Dar l-am lăsat, m-a înșelat. A murmurat Anna dintr-un motiv oarecare, o durea să-și amintească această poveste legată de Ivan. Asta va trece. E nevoie de timp, dar va trece cu siguranță. După 6 luni nu vei mai reacționa atât de acut la această poveste, a răspuns Alen gânditor. Toate acestea au fost și în viața mea. Aceste cuvinte le-a spus băiatul într-un mod foarte simplu, iar fata a simțit imediat o afinitate sufletească cu el. Și ce să fac acum cu această scrisoare? Anna a scos plicul din buzunar. Alen i-a explicat calm și clar fetei ce trebuie să facă și cum să obțină toate documentele necesare, iar până nu intri în casă, trebuie să ai cheia notarului, acolo unde este și originalul testamentului. Fata i-a mulțumit, a chemat un taxi și s-a dus la hotel. Sper, frumoasă fată, că ne vom mai întâlni. I-a strigat el în urmă. Anna a fost inspirată de aceste cuvinte. Această întâlnire i-a schimbat profund starea sufletească. I se părea că s-a îndrăgostit de acest străin întâmplător Alen, complet uitând de tragedia sa recentă în dragoste. Anna a fost într-o stare de bucurie și excitație toată seara. Era un sentiment atât de ușor și aerisit, încât Anna nu putea să-l descrie în cuvinte. În ziua următoare, dimineața, a plecat să se ocupe de moștenire. Trebuia să o accepte, căci fata trebuia să facă multe într-un timp scurt. Spre surprinderea ei, notarul a acceptat rapid documentele Anei, după care a spus: acum poți fi liberă. Pe adresa ta electronică va veni o notificare că ai devenit moștenitoare. Și tot? Și nu mai trebuie să vin în Franța. S-a mirat Anna. Da, nu trebuie să mai vii, a spus notarul zâmbind. Anna a ieșit din birou într-o oarecare stare de confuzie. Mai avea câteva zile libere pe care le putea dedica plimbărilor și distracțiilor franceze. Așa că tot timpul rămas Anna l-a dedicat explorării Franței. Și deși era limitată în resurse, deoarece această călătorie a fost neplanificată, iar la muncă a trebuit să ia concediu fără plată, s-a bucurat din plin de ea. Da, în acest timp au fost unele dificultăți cu părinții, a trebuit să le explice pe scurt scopul acestei călătorii. De la distanță, nu puteau să o influențeze prea mult. Mama i-a promis că va discuta cu ea la întoarcerea Anei în Rusia. Anna a dat la o parte toate gândurile rele și s-a bucurat doar de călătoria ei. Înainte de plecarea în Rusia, a dorit să vadă din nou casa mare a lui Jean. Anna a chemat din nou un taxi. A mers la marginea Nisei pe același traseu cunoscut. A umblat în jurul gardului care înconjura casa și s-a uitat la ea de la distanță. Acoperișul ei era de culoare cărămizie, iar casa era acoperită cu plăci de culoare galbenă. Arăta pur și simplu foarte elegant. Așa ceva Anna nu ar fi putut niciodată să viseze, pentru că pur și simplu nu știa că astfel de case există. Părinții ei aveau o casă de vacanță, dar nici măcar aceasta nu se putea compara cu casa defunctului Jean. Anna o admira pur și simplu. Dar în același timp se gândea, de ce îi trebuie o casă atât de mare? Căci bogăția nu aduce fericire, se gândea Anna, amintindu-și imediat de Jean, care era un om foarte bogat, dar în același timp era și foarte nefericit, căci dorea să moară aproape în centrul orașului, pe malul mării. Și deodată, Anna a simțit o dorință foarte puternică de a vedea mormântul acestui om care i-a lăsat o avere atât de imensă. A decis să meargă la casa vecină, unde locuia Alen. Alen era acasă. Spre fericirea Anei, băiatul nu se grăbea nicăieri și era gata să o ducă pe fată la cimitir. Ei bine, singură nu te vei descurca acolo, a spus Alen și a pornit mașina. Și Anna a acceptat cu bucurie oferta lui, s-a așezat în mașină.
Au mers puțin, deoarece cimitirul era în afara orașului. I s-a părut fetei foarte sumbru, dar acest loc era corespunzător. Băiatul i-a arătat unde este mormântat Jean cu soția lui, apoi s-a dus la mașină. A înțeles că Anna vrea să rămână singură. Pe fotografie, bărbatul era exact așa cum era atunci pe malul mării. Cu părul cărunt, dar încă nu bătrân. Anna a atins fotografia cu mâna, l-a salutat, i-a mulțumit pentru ceea ce i-a lăsat, deși nu se aștepta deloc la asta. Nici nu își imagina ce ar trebui să facă acum, deși acum poate să-și îndeplinească visul de mult dorit, să călătorească prin diferite țări și să studieze limbi. Cu acești bani, își poate permite asta. Dar cu siguranță o parte din bani fata dorea să doneze pentru caritate. Soția lui Jean era o bătrână foarte simpatică. Anna a avut pentru o clipă impresia că seamănă foarte mult cu Jean. Anna, stând puțin lângă mormânt, s-a dus la mașină. Alen, îți mulțumesc foarte mult că m-ai adus aici. Aveam nevoie de asta. Apelează la mine pentru ajutor, te voi ajuta mereu, a spus băiatul zâmbind. Anna i-a spus că pleacă în Rusia în 2 zile. La rândul său, el a adăugat că a fost bucuros de această întâlnire și că nu ar fi împotrivă să continue să comunice. Anna nu era nici ea împotrivă și a plecat. Svetlana Anatolievna avea foarte multe întrebări pentru fiica ei. O interesa nu atât călătoria, cât anularea nunții. La telefon, fata nu a vrut să explice motivul plecării ei bruște, dar la întoarcere i-a povestit mamei totul. Noi, și tatăl tău, ne-am săturat să-i explicăm lui Ivan că nu ești acasă, îi spunea Svetlana Anatolievna. Mamă, cu Ivan totul s-a terminat, nu se discută. Am început o viață nouă, iar în această viață el nu există. Și de fapt, în curând voi fi o moștenitoare bogată. Și apoi Anna i-a povestit mamei totul, i-a arătat scrisoarea și suma moștenirii lăsate ei. Asta e pur și simplu imposibil, fiica mea, imposibil, a clătinat femeia din cap. Și eu am crezut la fel, mamă. Viața mea s-a schimbat cu 180 de grade în ultimele 2 săptămâni, iar în ceea ce îl privește pe Ivan, am decis cu siguranță că nu-mi voi lega viața de el, și nici de fapt. Anna a zâmbit misterios, și de fapt l-am cunoscut pe Alen în Franța. S-a dovedit a fi un francez foarte bun, m-a ajutat. Anna, ești serioasă? Svetlana Anatolievna s-a uitat cu reproș la fiică. Eu însă nu înțeleg nimic încă. Am nevoie de puțin timp să mă odihnesc, doar ca să-mi revin, să-mi stabilesc prioritățile. Mă bucur că acum pot să mă angajez liniștită și să nu mă mai întâlnesc cu această soacră nesosită. Svetlana Anatolievna nu i-a răspuns nimic fiicei, ci doar a îmbrățișat-o strâns.